meciul în 3, 2, 1. A început și meciul. Cei de la Alianța Albastră deocamdată stau pe loc. La fel și unul din roboții de Alianța Roșie, dar cel care se mișcă chiar original, aș putea spune. Cei de la Alianța Albastră nu se mai chinuie. Ei, se relaxează și ei, doar că dacă te uiți, cei de la Silence marchează foarte mult, chiar au obținut și masterul. Stai. Pe acesta. 3, 2, 1. Să vedem ce strategie au fiecare. Cei din Alianța Albastră pot lua avantaj. Ca în laborator, ușor. Și cei de la Rox se schimbă foarte bine, marchează sample după sample. Mai am un sample la mine. Nu, ia-l de acolo, ai voie să iei. Ia-l înăuntru, Au nevoie de voi. Haide! pune-l. Ia-l înăuntru pe amândouă. Hai! Și ăla galben. Au, s-au lovit puțin Scuze-mă. roboții de la Alianța Roșie, dar nu Ceacă și el. și Hai ăla de față. Cei de la Alianța Albastră pun și După la 4 la oprit, da? sample-uri. Hai, ia un noroc să jucă ei Să frățile, da? vedem puțin va finaliza acest meci. Ok. cei de Dar la pune Alianța sample-ul Albastră mai mult păreau să acolo, se la certe aici. cine să pună sample-ul în... Păi, Gata, pune specimene. specimene. Pun sample, sau, stai. Specimene. Și mai avem doar 50 de secunde din acest meci. Ok, termină de toate și vă faci numai sample-ul, Să da? vedem cum se va Mai am un termina, sample, îmi zici că dă-l pun. cei din Mai am Alianța sample. Albastră nu pot să se descurce foarte bine. După specimen. După specimen pune-l. Cei de la Alianța Roșie au și Dă-i foarte cât timp e ăla. puse pe chamber. Cei de la Albastră trebuie tot să nu meargă pe această strategie și să pună doar Pune-l, Am pune-l. intrat în Nu, ultimele nu l-ai pune. 30 de secunde. Ia-l! Lasă-l acolo, unde nu încurcă. 20.